Salut, bunăstare, spa! M-am gândit să facem și niște secvențe de lectură. O dată în limba română, o dată în arabă, o dată, dacă e, în engleză și așa poate ajutăm și copiii să iubească mai mult lectură. Bun, astăzi avem în limba română, o să citesc un paragraf dintr-o carte, da? Filozofia arabă a istoriei. Bun. Deci aici zice Ibn Khaldun este un istoric, filozof și cleric. Da? Avem Ibn Khaldun, este un om istoric, filozof, cleric și sociolog. Bun. Născut în Tunisia. Bun, în acest paragraf zice așa: originea puterii politice se găsește, după Ibn Khaldun, în natură conflictuală a ființei umane. Tendințele asociative, expresie a necesității de cooperare în vederea producerii bunurilor necesare existenței, sunt permanent tulburate de natura animalică a omului. Înclinată spre agresivitate împotriva semenilor și spre dezordine socială. Pentru anihilarea acestor tendințe, care dacă ar deveni precumpănitoare, ar periclita condiția socială, singură care asigură posibilitatea supraviețuirii. Grupul social acceptă din necesitate pe unul dintre membrii săi în postură de conducător, care se dispună la putere și autoritate, astfel încât nimeni să nu aibă posibilitatea să atace semenului. Privită de acest nivel, fără precizări suplimentare, concepție lui Ibn Khaldun despre raportul dintre natură umană și organizarea politică reprezintă o poziție intermediară între punctul de vedere al lui Aristotel, care, pornind de la premiza naturii sociale a omului, consideră statul ca pe o realitate naturală, anterioară și necesară în raport cu existența individuală, și filozofia lui Hobbes, care vede în apariția formelor de viață socială organizată politic un epifenomen determinat de experiență consecințelor nefaste provocate de manifestarea firii omenești. Neîngrădită de o convenție care se limitează comportamentul antisocial de la natura al oamenilor. Bun, e un text un pic dificil, depinde de nivel, dar îl puteți găsi deci în această carte și dacă nu, o să filmez paragraful, fac o poză, adică, și o trimit. Bun, vă doresc lectură plăcută și toate cele bune. De la Bunăstare, Spa!